Mă numesc Alexandra Marin și sunt medic primar în cadrul clinicilor medicale Lotus Med. Mă aflu aici astăzi cu dumneavoastră pentru a vorbi despre importanța testului FIT și despre cât de ușor se poate recolta acest test FIT. Testul FIT ne ajută să facem un screening cât se poate de corect și neinvaziv în ceea ce înseamnă cancerul colorectal. Testul FIT poate fi recomandat tuturor pacienților care au simptomatologie, respectiv scaune modificate în consistență, dureri abdominale, sângerări în momentul scaunului. Și inclusiv poate fi recomandat, targetat către pacienții peste vârsta de 50 de ani, bărbați și femei. Noutatea este că acest test FIT poate fi recoltat indiferent de alimentația pe care o are pacientul și nu necesită o pregătire în prealabil a pacientului pentru recoltarea lui. Oamenii sunt oarecum reticenți în a recolta acest test FIT și se îngrijorează că e destul de dificil și care sunt pașii și care e gradul de dificultate în a face acest test FIT. Sunt nesiguri în pașii de recoltare și îi sperie foarte mult faptul că nu vor face ceea ce trebuie, plus că au senzația că este dificilă toată recoltarea. Neștiind exact despre ce este vorba, au senzația, sună așa foarte pompos, test FIT. Cu siguranță toți dintre noi am trecut măcar o dată printr-o recoltare de coproparazitologic sau coprocultură, este fix aceeași metodă. Pentru a vă arăta cât de ușor poate fi recoltat acest test FIT, am adus astăzi aici cu mine un kit care poate fi achiziționat din recepțiile clinicilor Lotus Med. Prețul este de 50 de RON. În interiorul kitului vom găsi o foaie cu instrucțiunile și cu ce înseamnă testul FIT, o pungă de hârtie care ne va ajuta în recoltarea probelor biologice și recipientul propriu-zis care se află într-o pungă specială care poate fi sigilată. Se rotește capacul, se trage capacul recipientului, pe suprafața bățului veți observa că există anumite striații care ne vor ajuta în recoltarea mai facilă a probei. Nu este necesar ca suprafața să fie foarte încărcată, e suficient cât să se recolteze din 3 locuri și aceste striații își vor face singure treaba. Se introduce capacul la locul lui, printr-o apăsare fermă până se aude acest click, se întoarce recipientul pentru a putea lichidul să ajungă în zona în care este proba, după care se introduce recipientul în punga special destinată, se sigilează și este gata de a fi adus către laborator.